Salutare, camarazi! Salutare! Salutare! Băieții mei lângă mine, Raz și Ștefan. Astăzi o să vă purtăm potecile pădurii Comana și bineînțeles pe parcurs o să descoperiți alături de noi mici surprize care sper eu să vă încânte sufletul. Salutare și să procedem la drumeție! În zare vedem pe partea stângă Sfânta Mănăstire Comana, cu o istorie îndelungată, peste jumătate de mileniu, a fost ctitorită de către Vlad Țepeș în anul 1461. În timp, ea a suferit numeroase schimbări, însă a dăinuit, devenind o icoană vie a spiritualității românești. În curtea mănăstirii se mai află și mausoleul eroilor, construit la inițiativa reginei Maria, pe care îl aveți acum în imagine, iar în interior este un osuar cu osemintele celor 750 de eroi căzuți în timpul primului război mondial. Am să las în continuare imaginile să se deruleze în acest ambient sacru plin de însemnătate. Ce plumb mă leagă de pământ, ce greu mi-e trupul și ce frânt, ce liniște în jur acum, mi-e viața numai ca un fum. Îmi cad pe față fulgi de neam, ca pe un bulgăr de mormânt, și nu-i nici ploaie și nici vânt, ce rece e pe fața mea. Na, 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 de unde-n gura atât cobalt, ce mult aș vrea să-mi fie cald, să nu se audă niciun tun, ce înalt e cerul și ce bun. Toate-s aproape și departe, și parcă-s legănat de ape, cu ochii în eternitate, ce stranie singurătate. Na, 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 na. Iar ninge tare și mi-e frig, aș vrea să mă ridic să strig, cine-i alături și mă cheamă mamă.
Da, sper că v-ați făcut așa o imagine despre acest loc sfânt, sacru, mănăstirea Cetate Comana, de unde în continuare noi am apucat-o la drum spre pădure. Aici începe drumeția noastră. În dreapta este delta Neajlovului, cât vezi cu ochii, iar în stânga pădure. La un moment dat, pe partea stângă, se observă această minunată pepinieră, iar în față continuăm pe drumul principal. La un moment dat, pe partea stângă se observă Crucea Roșie, iar în față drumul principal o ține tot așa până la una din micile surprize pe care vi le-am pregătit astăzi și o să le vedeți mai încolo. Iar aici deja intrăm în pădure, da, avem varianta asta de promenadă lejer, iar aici tot ușor, dar prin pădure. Am ajuns aici la o răspântie, după cum vedeți putem să facem, să o luăm în partea asta sau drept înainte, în fața așa e un deal foarte lin. Ideea e că în această pădure, pe orice potecă o luați, e foarte greu să vă rătăciți, cel puțin în timpul zilei, spun eu, imposibil. Mergând așa, la un moment dat, se ajunge la un drum forestier, după care mersul e foarte lin dacă puteți să mergeți pe el și mai încolo este un drum național, după care pădurea continuă în splendoarea ei mult mai întinsă. Noi acum o să vă îndrumăm pașii pe un traseu ușor și urmează o mică surpriză pe care vă arătăm mai încolo. Observați, sunt multe cărări. Eu cunosc zona destul de bine, m-am tot plimbat pe aici cu familia. Iar în partea stângă deja începe un urcuș lin, de-abia bun așa ca să pună sângele în mișcare și este una din variantele pe care mie îmi place să o aleg. Coloritul și frumusețea naturii nu prea mai au nevoie de descriere în aceste imagini superbe. Îi vedem pe băieți cu bunica lor. Ca dovadă, traseul este foarte accesibil pentru toate vârstele și îl recomand cu căldură. Salutare, vă spuneam mai devreme de o mică surpriză. Aici este un loc, la un moment dat ne-am depărtat un pic de la traseu. Vedeți, cât vedeți cu ochii în jurul meu, e rezervația, practic aici la Comana se găsește rezervația de ghimpe pădureț. Denumirea științifică Ruscus aculeatus. Vedeți, el are niște fructe așa roșii, mici, foarte frumoase. Se vede frumos. Ștefăniță pune un prim plan cu ele. Acest ghimpe crește în foarte puține locuri, dar aici e o concentrație foarte mare și puteți să-l vedeți în toată splendoarea lui.
În continuare ne cufundăm în codru și ne lăsăm fermecați de atmosfera și coloritul de vis pe care ni-l oferă. Codrule, măria ta, lasă-mă la umbra grea și să-mi fur căldura mea. Umbra-i deasă, vântul bate și răcoarea mă străbate. M-oi gândi la toate cele câte-n lună și în stele. O să am doar flori în față și privirea în verdeață. O să fiu atunci cu minte și o să-mi zic chiar tu, părinte, și o să-mi dai îmbrăcăminte, umbră deasă drept cămașă și copacii ca o casă. M-oi gândi la mândra mea și frunzele or cădea și la oameni m-oi gândi, lucrurile toate se vor limpezi. Pădure frumoasă ești, să nu-mi te veștejești, că doar tu mă liniștești. Umbra-i deasă, vântul bate, gândurile-mi sunt curate. Și gândesc la toate cele, la bătrâni și la inele. O să am doar flori în față și privirea în verdeață. Și privirea în verdeață. Și privirea în verdeață. Întâlnim la tot pasul ciupercuțele astea minunate. Încă una aici, din Ștefanu, să se vadă, are o formă superbă, să dăm frunza la o parte. Uite cât de frumos să văd. E superb în pădure, în toamna așa, covorul de frunze, frumos. Am ajuns la drumul forestier de care vă povesteam mai devreme. De aici, bineînțeles, puteți să continuați în adâncimea pădurii până la drumul național, în față, după care pădurea continuă pe o suprafață foarte mare, iar noi o vom apuca cum am venit în dreapta. Cât vedem cu ochii, o să vă mai port în continuare pe potecile acestei păduri spre încă o surpriză pe care, bineînțeles, puteți să o găsi și dacă veneați pe varianta ușoară, unde v-am arătat la început. Noi, în schimb, am ales să traversăm prin pădure. Da, am văzut și căderi de frunze, da, parcă ploua cu frunze de aur și acum continuăm cât vedem cu ochii prin acest tunel minunat de natură. Drumul, după cum observați, unduiește foarte ușor, da? Parcă sunt niște valuri, sunt mici văi, dealuri, o să vă arăt în continuare, e
E superb, un mers liniștitor care te încarcă așa cu voioșie și cu, chiar dacă să zic așa, afară e mai inorat, în suflet și în inimă e soare la maxim. Vreau să vă mai povestesc că în această pădure am văzut tot soiul de animăluțe, șerpi, la un moment dat spre primăvară chiar destul de mulți, căprioare, vulpi. Bineînțeles, întâlnirile n-am reușit să le imortalizăm, parcă șerpii am filmat. Dacă se mișcă mai încet, în schimb, căprioarele și vulpile le zărești preț de câteva secunde dacă nu ești pregătit sau dacă nu, eu știu, folosești o cameră cu care filmezi toată excursia, e foarte greu să le prinzi câteva secunde, că ele să feresc din calea omului. Așadar, în această pădure, pe lângă coloritul superb de toamnă, eu știu, primăvara, găsiți leurdă, flori de toate culorile, puteți să vă întâlniți și cu animăluțe foarte frumoase, dar timide de prezența omului, cum de altfel e și normal să fie. Ultimul urcuș lin, după ce am parcurs așa pădurea în toată splendoarea ei, după care nu mai e mult și o să ajungem, v-am tot promis. Prima oară a fost rezervația de Ghimpe, acum urmează o altă mică surpriză, bineînțeles la care puteți să ajungeți mult mai repede dacă o luați pe drumul pietruit de la barieră direct, drept, și foarte mulți oameni merg special pentru ceea ce urmează să vă arăt, dar eu o să păstrez mica surpriză pentru următoarele minute, o să vă o arăt. Am ajuns iarăși la o răspântie. Acesta este un indicator care descrie pe scurt Parcul Natural Comana și rezervația de Ghimpe. În dreapta ajungem spre ocolul silvic și cea de-a doua mică surpriză pentru mine, așa sunt foarte mari, dar nu sunt niște lucruri ieșite din comun, în schimb cu foarte mare încărcătură așa emoțională și spirituală. Da? În față, probabil un drum care duce tot spre ocolul silvic, iar în partea stângă, cum am venit noi, să ajunge în drumul național, după care, bineînțeles, pădurea continuă pe încă o suprafață foarte mare în toată splendoarea ei. Bun, am ajuns în cel de-al doilea loc, unde vă spuneam de o mică surpriză. E vorba de această fântânică cu apă superbă. Aici bunica cu nepoței s-au așezat la un mic popas, o gustare, un sandwich, ceva. O să vă arăt și înscrisul. Bineînțeles, unii înțeleg să-și manifeste altfel prezența prin aceste locuri minunate. Uitați, scrie jos, nu știu dacă se distinge, 1933 a fost amenajat acest izvoraș. Mai curge un pic mai sus în dreapta, probabil vechea urmă, o apă foarte bună. Iar dacă tot ați ajuns în acest loc, la izvor, uitați și un copac acolo, nu știu dacă pot să-l surprind, o să tot vedeți, mai ales pe drumul principal, acești stejari au sute de ani, au o circumferință enormă. Doar un pic să se vadă cum arată omul
că așa nu știu dacă surprinde exact doar imaginea. Deci uitați, da, cum arată un stat de om față de acest trunchi superb, martor la atâtea evenimente istorice. După ce ați văzut mănăstirea Comana, poftă bună, băieți! Aici este și un loc, să spun așa, de o mare însemnătate istorică, cu o poveste tristă. O să vă arăt imediat imaginea. Este vorba de Vlad Țepeș, a fost prins și executat. Și dacă ați ajuns în acest loc, la Fântânică, o să vă mai arăt. Da? Acesta este drumul de care vă spuneam, de la barieră, unde se poate ajunge și cu mașina și mulți oameni vin special ca să ia această apă. Deci dacă ați ajuns aici, a treia, să-i spun așa, bineînțeles, totul e minunat în jur, dar a treia surpriză este pe acest drum și o să vă o arătăm în secundele următoare, după ce, sau minutele, să-i spun așa, după ce iau băieții o gustărică. Dacă tot am ajuns, ne facem și noi provizii de apă proaspătă, bună, din adâncurile pământului. După un scurt popas, ne îndreptăm de la Fântânică, da, pe care am lăsat-o în spate, mergem preț de câteva minute pe acest drum foarte frumos, da, observăm deja alt tip de coronament la copaci, pentru că intrăm și o să vedeți priveliștea în Marea Deltă a Neajlovului. După ce străbate Codrică Lugăreni, aici este un observator ornitologic, puteți să vedeți păsări sau așa, dar noi o să mergem pe un podeț la observatorul cel vechi, de unde o să vedeți ce frumos se vede. Sper să fie refăcut, uneori e mai șubred sau rupte treptele de la scară. Aici, da, e o vegetație de mlaștină. Uitați ce frumos se vede. Da, un sfat foarte bun. Într-adevăr, o imagine face cât 1000 de cuvinte, trebuie să respectăm, să iubim natura, să o admirăm și ea ne va oferi și pe viitor acest cadru natural minunat. După o potecuță pietruită, urmează un podeț de lemn. El a fost refăcut în întregime acum câțiva ani, iar în zare se observă observatorul cel vechi, pe care o să mă sui cu băieții să vă oferim o priveliște de ansamblu. O priveliște minunată. Cât vezi cu ochii păduri și întinderi. Undeva în zare o să încerc să măresc, cred că e mănăstirea Nașlov.
Aici am înțeles că să fac și sporturi de agrement, plimbări pe mlaștină cu diverse embarcațiuni. Un loc superb. Stejarul secular. Cam atât de mare este. Ștefăniță stă aici în dreptul lui. Mărginește mlaștina. O să vă arătăm și o mică inscripție. Sute de ani. Măreția naturii, monument al naturii. Superbă zona. Acum cum ne întoarcem pe itinerariu, în stânga avem mlaștina, cât vezi cu ochii, în dreapta pădure, cât te ține piciorul. Tot soiul de surprize plăcute. În încheiere vreau să vă arăt acest copac, care practic din aceeași rădăcină ies 1, 2, 3, 4, dar acesta al patrulea, la rândul lui, are și el două trunchiuri groase. Deci practic 5 trunchiuri de copac din aceeași rădăcină. Vă salutăm. Salut! Salutare! Și să ne vedem cu bine pe drumuri frumoase.